Spondiloza, și în special spondiloza cervicală, este cea mai frecventă și mai deranjantă dintre suferințele degenerative ale coloanei vertebrale. Dacă vă uitați atent așa pe stradă sau în metro sau într-o zi, să vedeți o mulțime de oameni care își trosnesc periodic gâtul. E un semn că au spondiloză și încearcă să lupte în felul ăsta împotriva ei. De fapt, în ce constă? Cu vârsta se produce o degenerare a discurilor intervertebrale, nu mai la nivel cervical, pe toată coloana, dar acolo sunt mai evidente, pentru că, vedeți, coloana cervicală are cea mai mare mobilitate. Deci noi putem mișca capul în toate direcțiile, putem suci, spre deosebire de torace sau care nu se mișcă deloc coloana, și în zona lombară se mai mișcă, dar nu cu aceeași amplitudine ca la gât. Și atunci, asigur că uzura e mai mare la vertebrele cervicale. Discurile intervertebrale încep să degenereze, inelul fibros care înconjoară discul degenerează și el, mai apar așa numitele osteofite sau cioculețe, cum le mai spunem în limbaj popular, care la rândul lor duc la două îngustări. Deci duc la îngustarea canalului medular, deci canalul prin care e străbătut de măduva, în care se găsește măduva spinării, și respectiva găurilor de conjugare. Găurile de conjugare sunt niște găurele laterale din coloana vertebrală prin care ies rădăcinile nervilor. Ei, din porțiunea cervicală pleacă o mulțime de rădăcini nervoase care se unesc la așa numitul plex brachial, plexul cervical, respectiv plexul brachial. Deci sunt nervii care enervează ceafa, gâtul și brațele. Și de asta, de multe ori, manifestările pot să fie înșelătoare, în sensul că pacientul simte, știu eu, dureri pe nervul radial, pe cubital, sau simte dureri între umăr și cot, dar, de fapt, cauza este la ceafă, unde este gaura de conjugare este obstruată de osteofit și nervul este lezat chiar la ieșire din coloană. Și atunci, durerea este pe traiectul nervos. Ce putem face în situațiile astea? Sigur, în faza acută de durere, de parestezie și așa mai departe, tratamentele clasice sunt cu antiinflamatoare, respectiv cu medicamente decontracturante, care reduc contractura și durerea și reduc inflamația. În perioadele în care nu ai dureri, este foarte important să faci recuperare, fizioterapie și gimnastică. Există exerciții specializate pe care le puteți face cu profesori specializați de cultură fizică medicală în centrele de recuperare. Sigur, ajută și notul, e foarte important, pentru că la not coloana se relaxează, spațiile intervertebrale cresc un pic și musculatura este mult mai tonică și se întărește. Spondiloza rămâne boala secolului, mai ales că și pozițiile noastre sunt deficitare. În loc să stăm cu capul drept, cu, spunem noi, o lordoză cervicală și privirea dreaptă înainte, majoritatea stăm cocoșați pe computer, atenți, și uităm, și stând în această poziție, sigur că apar contracturi și dureri. Dar, încă o dată, intervenția chirurgicală propriu-zisă este extrem de rară și se pune numai în situații deosebite în care discurile intervertebrale, respectiv osteofitele, lezează grav măduva sau lezează grav rădăcina nervului. În condiția în care apar parestezii grave, pareze și așa mai departe, într-adevăr trebuie intervenit. O modalitate foarte simplă care se aplică frecvent este purtarea unui guler cervical, un guler înalt și foarte tare, care îți ține poziția în coloana, ți-o ține în poziție corectă, și asta se poartă câteva săptămâni, permițând în felul ăsta nervului să-și revină, să-și recupereze funcțiile.